Începeți. Începem. Da, tu ți aia. Stai că să spun astea acum. Da, mă, să-mi călzească acum. Nu, coi, că se ude. Da, coi, de-aia, ca să nu sară acum. Pune că n-ai nici trebuie. Și puneți din alea noi. Puneți de alea noi, nu mai pune de acolo. Bă, Că vezi e... că sunt farfurii o grămadă, parcă. Uite ce e acolo. Eu am bani. L-am dat și mai. A, da, și-mi farfurii am lăsat. O, ce e aici, să mor eu. Bă, Willy, fii atent. Și îl lași să cadă de sus, că dacă îl lași să cadă de jos, n-are timp să răcească prea mult și o să fie impactul prea mare. Deci, după aici, așa, bă, te uiți? Pune mult, așa. Bă, te uiți de la înălțimea asta, așa să cadă, știi? Mor pe masă sau? Serios, nu mă, coaie, ridici mâna, știi? Da, dar să nu scap când îl ridic. Nu, coaie, nu scap, ce Așa, treabă. hai începem cu ăsta, momentan. Hai că mai lovit. Aprinde și tu lumina, Jojo. Ce lumină să mă acum? Lasă aici prostul. Nu, doar trec, nu te filmez. Ce? După aia, filmul ăla și după aia asta mi-a făcut ăsta. Ce cum are. Mă, coaie. Noi nu tragem lumea în țeapă. Ce bine că l-am venit Bobby și l-am păcălit că e acasă singur. Faci ore la mecul ăsta? Faci ore la mecul ăsta? La 7:30. E 7 fără 20. Fără 25. Bă, facem asta, te duci, te îmbraci, da? Da. Mai facem un Dezbrăcat fiind, Da. trebuie să mă duc să mă îmbrac. Ai țitele cam lăsate, nu știu ce să spun. Da? Cam da. Trebuie să tragi de fiare. Bă, dar astea, mă, prea mea, sunt o grămadă pe care trebuie să le punem. Bă, deci așa faci, dai drumul de sus, așa, știi? Să nu fie diferența prea mare de temperatură. Ce pula mea ai? Bă, filmăm experimentul. Da, Hai mă. să spunem dați mă, văd. Băi, intrăm în istorie noi. Da. Da, mă, stai că s-a tot. Wow, pe ăsta o să-l bem. Mai pune. Scoate-l din rază. Bă, că pula. Mai pune cu aia. Nu, bă, n-aș pula. Mam, s-a dus dracu și ăsta în pula mea. Bă, nu mai înjura cu aia. Gata cu aia. Las că aici o să dau sonorul încet. Ce greu să muncesc banii. Și fetele. Banii și fetele îți mănâncă pula mea. Nu mai cântați ca maneliști. Mai e de boss? Mai pune. Oh. Pune cu grijă. Nu, mai lasă la încălzit acolo până rup ăsta. Hai, și freacă-l așa mână, să nu mai fie apă până el. Mamă, greu să mai topește brânza asta. Da, mă, brânza nu-i ca zero. Iarna nu-i ca proasta. Proștii nu-s ca Bobby, exact ca Bobby. Bobby nu-s ca proștii, Bobby e prost. Mamă, să mă până... Ops. Era cam verde așa situația. Da, mă, ține drept, nu mișca așa prea mult. Bă, mai puneți. Crem mai spre. Pune... Cine? Mai Pune rău de asta. Cine? Ăla. Hai că e o scală, trebuie să fie frică. Mi s-a părut. Mamă, că gata, frate, de la băltoia și cum facem. Haide cu aia, că deja e mult. Și fii atent, deci îi dai drumul așa de sus, știi? Trebuie să văd unde îl dau. Haide, mă, că vezi. Mă băgăm și pula. Puneți aia și... Coai, nu, coai. Nu mai da drumul de sus. Ba da, mă, de Deci sus. mai de jos ca să nu facă impact mare cu ăla. Băi, Jojo. Bă, nu, dacă... coaie. Ascultă-mă, deci dacă îi dai drumul de sus, nu o să fie diferența de temperatură așa mare, înțelegi? Că din nu, cauza coaie, asta... ce, dacă îi dai drumul încet, el la impactul cu apa, coaie să împrăștie așa. Nu, din cauza Coaie, asta. dai drumul la ăsta de jos. Bine, și la următorul îi dăm de sus și o să vezi că am Da. dreptate. Hai, deci, Nu, este hai țară. prostul de Willy. Bă, să mă tu iar. Dacă așa. Păi, nu văd nimic în pula. Hai, ține așa măcar să nu sară în ghine. Hai.
Deci cum îi dai drumul, de jos sau de sus? De jos. Jos. Așa. De foarte aproape de jos, dar nu atingi cu apa, dar de jos. Banii mei nu au valoare când iubirea este mare. Hai mă, dă-le drumul. Pe pizdă în sare. De jos stau. Cum să auziți că e vreo stac. Uite și tu în plana cum s-a împrăștiat. Nu s-a împrăștiat coaie. Păi Fii atent. mai asta, mai mult, eu țin cu jos. Uite-l coaie. Ia, pune-l pe masă. Mamă, ce captură interesantă. Dacă îi dădea drumul și de mai jos, nu se împrăștia. Stai să-i facem poze. Stai așa să Vrei să pun pun la mea lumină. că e greu. Bă, acum Seamănă cu protejat pizda mea. ceva. Ai parțial dreptate până acum.